Bună, dragii mei! Poate vă amintiți că în unele videoclipurile mele, sau nu știu dacă am spus vouă, habar n-am, mă rog, mi-am comandat o comandă, mă rog, fac pleonazm. Mi-am comandat niște chestioare de la Avon. Ok, o să încep cu ele. Două rujuri care sunt de marca de la Avon, dar extra lasting, ambele. O să încep cu primul, care are nuanța de Totally Twink. O să vă arăt și așa arată, să vă și fac un scratch. Nu știu, mi s-a părut foarte ok. Nu mai plânge microunde. Și al doilea, mă scuzați, este nuanța Sun Kissed Ginger. Da, o să fac și aici un, așa arată, o să vă fac și aici un scratch. Acesta l-am luat mai mult pentru școală. Bine, nu să folosesc tot timpul acesta, dar o să-l folosesc de obicei în zile când sunt mai speciale. Habar n-am, dar nu se vede pe buze, sper, chiar așa de tare. Și mi-am luat ultimele 3 chestioare, adică cu comanda și 60 de lei. Da, sper că mai e nimic. Ok. O să încep prima dată primul cu Avon Naturals Peach and Cotton. Mi-am luat, sper că zic bine, mi-am luat un balsam de buze. Și arată cam așa. Mi-am luat un borcanel, deci miroase foarte, foarte, foarte bine. O să vă fac un scratch, dar nu cred că se merită, pentru că are o culoare naturală, după cum spune. Dar vin imediat, asta este în video. Vedeți, are o nuanță destul de naturală și este naturală, dar mi-a plăcut mie și miroase excelent și da. Ok, un alt lucru este de la Avon Extra Lasting Eyeshadow Ink. Mă rog. Acesta este acel fard cremă pentru care luptam atât de mult, glumam, Gold Gleam. Și am să vi-l arăt, arată cam așa, nu știu câți mililitri, dacă nu prea scrie, mă rog, dar am să vă fac un scratch ca să îl vedeți. Așa este fardul cremă, așa este nuanța. Mi-am vrut eu să fie Gold Gleam, că mai merge mai mult la orice. Acesta este? Acesta? Da, și cred că o să-l port pentru că îmi place chiar foarte, foarte mult. Dar nu mai plânge! Iar ultimul lucru care mi se pare cel mai wow este de la Avon, bine, toate de la Avon, dacă ar fi să le luăm așa, este o bază de make-up, o bază de fard, de machiaj, o bază de fard, care are această nuanță, bine, nu are nicio nuanță, adică light change. Ah, ce moale! Se ține atâta. O să vă fac aici, cred că în colțul acesta, nuanța, să vă arăt. Este o nuanță care se pune așa și nu mai rămâne nimic. Bine, rămâne așa, se vede puțin nuanța pielii. Și după, desigur, aplicați fardul. Poate fi și fard cremă, nu are nimic, din câte am înțeles. Și cam astea au fost produsele în care îmi pare... Ce rău. Îmi pare că v-am dezamăgit. Acestea au fost produsele care le-am comandat. Trebuie să recunosc că acesta le-a dorit mama mea mult, dar tot v-am prezentat ce mi-am luat, ce mi-am comandat. De fapt, o să-i dau mamei mele, pentru că am văzut că și le-a dorit și nu și le-a comandat și nu cred că mă interesează, dar vă zic, nu-mi place, nuanța este prea bătrânească, Doamne, dar nu este de vârsta noastră, adică copiilor. Dar arată destul de bine pentru că am văzut la tanti care mi-a adus comanda. Cam asta a fost produsele, sper că nu v-am dezamăgit și dați un like, comentariu și abonați-vă. Și o să mai fac videoclipuri astăzi, evident. Ciao, ciao!